Declar ședința deschisă din data de 20/11/2025. Citind ordinea de zi, începând cu punctul numărul 1. Punctul numărul 1. Proces verbal. Aprobarea procesului verbal din ședința a Consiliului Local al Comunei Târgușorul Vechi din data de 27/10/2025. Punctul numărul 2. Proiect de hotărâre numărul 117/2025 privind modificare act constitutiv SC Servicii Comunale Târgușorul Vechi SRL inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe Primar. Punctul numărul 3. Proiect de hotărâre numărul 118/2025 privind modificare act constitutiv SC Eco Servicii Apă Canal Salubrizare Târgușorul Vechi inițiat de domnul Eugen Petre Primar. Punctul numărul 4. Proiect de hotărâre numărul 119/2025 privind aprobarea carnetului cu documentele de mobilizare pentru perioada 2025-2028 la nivelul Comunei Târgușorul Vechi, județ Prahova, inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe Primar. Punctul numărul 5. Proiect de hotărâre numărul 120/2025 privind delegarea gestiunii serviciului pentru gestionarea câinilor fără stăpân în Comuna Târgușorul Vechi, inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe Primar. Punctul numărul 6. Proiect de hotărâre numărul 121/2025 privind trecerea din domeniul public în domeniul privat al Comunei Târgușorul Vechi a imobilului situat în Tarlaua 17, parcela 126/1 și CC 126, inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe Primar. Punctul numărul 7. Proiect de hotărâre numărul 122/2025 privind acordarea drepturilor bănești cuvenite personalului didactic și auxiliar din unitățile de învățământ din Comuna Târgușorul Vechi, reprezentând cheltuielile de deplasare aferente perioadei iulie-octombrie 2025, inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe Primar. Punctul numărul 8. Proiect de hotărâre numărul 123/2025 privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al Comunei Târgușorul Vechi, județ Prahova, pe anul 2025, inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe Primar. Punctul numărul 9. Proiect de hotărâre numărul 124/2025 privind actualizarea statutului de funcție al aparatului de specialitate al primarului Comunei Târgușorul Vechi, inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe Primar. Punctul numărul 10. Proiect de hotărâre numărul 125/2025 privind vânzarea fără licitație publică a terenului situat în Tarlaua 47, parcela A 268, lot 138, în suprafața de 504 metri pătrați, număr cadastral 41.376, fost 24.756, proprietate privată a Comunei Târgușorul Vechi, în favoarea proprietarului construcțiilor edificate pe acest teren, inițiat de domnul Eugen Petre Gheorghe Primar. Punctul numărul 11. Proiect de hotărâre numărul 126/2025 privind prelungirea valabilității planului urbanistic general și regulamentul local de urbanism al Comunei Târgușorul Vechi, inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe Primar. Numărul 12. Proiect de hotărâre numărul 127/2025 privind prelungirea mandatelor administrațiilor provizorii în cadrul Consiliului de Administrație al SC Eco Servicii Apă Canal Salubrizare Târgușorul Vechi, SRL, inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe Primar. Punctul numărul 13. Proiect de hotărâre numărul 128/2025 privind desemnarea administrațiilor provizorii în cadrul Consiliului de Administrație al SC Servicii Comunale Târgușorul Vechi, SRL, inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe Primar. Punctul numărul 14. Alte probleme. Supun la vot ordinea de zi. Cine pentru? Abțineri? 17 voturi pentru. Așa. Punctul numărul 1. Aprobarea procesului verbal de ședință a Consiliului Local al Comunei Târgușorul Vechi din 27/10/2025. Supun la vot punctul numărul 1. Cine este pentru? Împotrivă? 17 pentru.
Punctul numărul 2. Proiect de hotărâre numărul 117 per 2025 privind modificarea act constitutiv SC Servicii Comunale Târșorul Vechi SRL inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe primar. Întrebări? Supun la vot punctul numărul 2. Cine este pentru? Domnul Angel? Da, 17 voturi pentru. Punctul numărul 3. Proiect de hotărâre numărul 118 per 2025 privind modificarea act constitutiv SC Ecoservicii Apă Canal Salubrizare Târgușorul Vechi SRL inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe primar. Întrebări? Supun la vot punctul numărul 3. Cine este pentru? (17 puncte pentru). 7. Am emoții, da. Punctul numărul 4. Proiect de hotărâre numărul 119 per 2025 privind aprobarea carnetului cu documentele de mobilizare pentru perioada 2025-2028 la nivelul Comunei Târgușorul Vechi, județ Prahova, inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe primar. Întrebări? Supun la vot punctul numărul 4. Cine este pentru? 17 voturi pentru. Am înțeles. 16 voturi și 8. Punctul numărul 5. Proiect de hotărâre numărul 120 per 2025 privind delegarea gestiunii serviciului pentru gestionarea câinilor fără stăpân în Comuna Târgușorul Vechi, inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe primar. Întrebări? Aveți cuvântul, domnul Virgil. Da, aici întrebarea ar fi dacă dumneavoastră, domnul primar, aveți pe cineva, adică la ce v-ați gândit? Aveți cumva o idee, ați găsit o firmă sau pur și simplu lansăm treaba asta pentru că am văzut că e o problemă acolo, sunt cheltuieli mai mari decât venituri și mă gândesc că la asta v-ați uitat. Adică care este procedura? Care este la o licitație? Licitați? Ați găsit anunț? ceva deja, o firmă? Da. Bineînțeles, corecții la legat ce am întrebat noi. N-avea treabă cu apă, canal. Eu am purtat discuții cu mai mulți iubitori de câini, mai multe iubitoare, că iubitori nu prea am avut, și am reușit într-un final să găsesc o firmă din Germania, un ONG, o asociație, pardon, că un ONG-ul. Eu n-am decât să le pun două condiții. Una, să-mi țină angajații pe mandat, pe durata mandatului, pe 5 ani cât o să fac contractul cu ei, și a doua, să-mi ia 25 de câini lunar, maxim, că nu o să ia 25 de câini, din comună gratis. Da? Astea sunt două condiții care trebuie să le pun.
În rest vreau să, în contractul care o să-l facem, o să-l vedeți dumneavoastră, vreau să fiu absolvit de orice... Și financiar și altceva. Adică am avut foarte multe discuții, foarte multe reclamații pe tema asta și nu e ok. În condițiile în care mie mi-aduce gaură în buget, să mai iau și băbărnace, nu prea sunt lucruri corecte. Da, eu am găsit mai mulți. Problema e că unul nu mi-a plăcut pentru că am înțeles că are multe chestii în spate. Nu pot să vă spun acum, dar o să vă le explic dacă vreți în particular. Și doamna asta ar fi ok din toate punctele de vedere. Tot prin iubitoare de câini care... Sper să facem treabă. Dacă își asumă chestiile astea, trebuie să o poată susține. Problema e să nu se răzgândească și asta. Dar deocamdată cu totul, cu adăpost cu tot. Deci eu dau și angajații care sunt acolo. Și 5. Vor pleca acolo, da. Vor pleca acolo. Da. În comună nu luăm mai mult de 10-15 pe lună. Eu îi dau un target de 25, da? Poate nu o să fie nevoie de 25 lunar, dar poate am o lună în care am 25. Să pună mâna să ia. Nu cred că e o problemă să nu ia, pentru că am văzut că e... Domnul George, am oprit microfonul. Dacă nu puneam număr, nu mă punea să punem un număr? Nu. Eu cred că nu puneam. A fost o completare. Nu, aveați o completare și dacă nu puneam număr. Punctul numărul 6. Da. Supun la vot punctul numărul 5. Întrebări? Cine este pentru? (17 voturi pentru). Punctul numărul 6. Proiect de hotărâre numărul 121 per 2025 privind trecerea din domeniul public în domeniul privat al Comunei Târgușorul Vechi, al imobilului situat în Tarlaua 17, parcela 126 per 1 și CC 126, inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe, primar. Întrebări? Dau cuvântul domnul Alexe. Da, aici am o întrebare. Am văzut un tabel cu 18 clădiri în acest inventar, pe lângă cele 17 hectare. Dacă mai există 18 clădiri, cele 18 din tabel, am văzut că apare și unul cu cele demolate și tot la acest punct am mai citit undeva că ne-ar ajuta, sau mă rog, i-ar ajuta pe investitori în varianta în care ei ar putea să solicite cumpărarea acestor terenuri. La momentul când am aprobat caietul de sarcini pentru concesionare, închiriere, nu am luat în calcul și vânzarea către ei, pentru că așa ne-am duce într-o altă extremă. Vine cineva, concesionează, închiriază, pe urmă cere să cumpere și pe urmă îl revinde mai departe. Știu că noi scosesem chestia asta cu cumpărarea și mai era o speță, a spus dumneavoastră că ați primit un răspuns de la opinia de la Ministerul Dezvoltării. Și aș citat aici, în opinia noastră, modificarea regimului juridic al imobilelor, respectiv trecerea din domeniul public în domeniul privat al unității administrativ-teritoriale, este benefică, bla bla bla. Pe doamna secretar să ne trimită și nouă acest punct pe WhatsApp când poate. Mâine, poimâine. Ok, pe WhatsApp ca să-l avem. Atât, mulțumesc. Supun la vot punctul numărul 6.
Din câte știu eu sunt. Dumneavoastră l-ați numărat și nu sunt? Da. Dacă sunt acolo, sunt. Vă dați seama că trebuie să ajungă la legalitate la... Da? Da, te rog. În 2021 s-a dat către parc în administrare, cu contract și prin hotărâre de Consiliu, imobilul format din teren și clădiri. Noi am plecat acum să facem o corespondență de la clădirile și terenul care a fost dat în administrare, în domeniul public, să facem corespondență cu ce mai există, deoarece știți foarte bine că s-au demolat între timp ruinele care și așa erau destul de periculoase. Prin compartimentul de urbanism am făcut această corespondență. Din cele 30 sau ce era de la C1 până la C42, 34, între timp din asta se demolaseră înainte să le ia parcul. Ce a rămas, ați regăsit în tabelul acesta. Este explicat acolo autorizația de demolare și în dreptul celor care au rămas nu este trecut nimic. Da, procesul verbal de recepție după demolare. De aceea este făcut acest tabel. A făcut corespondența cu contractul de dare în administrare către parc. Acum din terenul a rămas, au mai rămas câteva clădiri, cele 18, ele vor fi trecute logic în privat, că ele au rămas. Asta este cu clădirile de acolo. Trebuie să înțelegeți că dacă o să ajungem la vânzare, trebuie să luăm tot aprobarea Consiliului Local. Deci nu o să le trecem la vânzare. Orice își poate cere să cumpere terenul. Dar dacă noi vrem să îl vindem, îl vindem, dacă nu vrem, nu-l vindem. Deci vânzarea o să treacă tot prin Consiliul Local. Supun la vot punctul numărul 6. Cine este pentru? 17 voturi pentru. Punctul numărul 7. Proiect de hotărâre numărul 122 per 2025 privind acordarea drepturilor bănești cuvenite personalului didactic și auxiliar din unitățile de învățământ din Comuna Târșorul Vechi, reprezentând cheltuielile de deplasare aferente perioadei iulie-octombrie 2025, inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe, primar. Întrebări? Supun la vot punctul numărul 7. Cine este pentru? 17 voturi pentru. Punctul numărul 8. Proiect de hotărâre numărul 123 per 2025 privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al Comunei Târșorul Vechi, județ Prahova, pentru anul 2025, inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe, primar. Întrebări? Supun la vot punctul numărul 8. Cine este pentru? 17 voturi pentru. Punctul numărul 9. Proiect de hotărâre numărul 124 per 2025 privind actualizarea statutului de funcție al primarului de specialitate al aparatului de specialitate al primarului Comunei Târgușorul Vechi, inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe, primar. Întrebări? Dau cuvântul domnul Virgil. Deci, doamna secretar deja s-a așteptat. Cred că și-aduce toată lumea aminte ce am discutat acum 2 luni. Domnul primar, pentru domnul primar și doamna secretar, nu trebuie să îmi răspundeți neapărat. Noi suntem aici, putere, opoziție. Când mai vorbim și noi așa, nu vorbim neapărat că vrem să spunem ceva și să arătăm și vai, ne vede publicul. Nu, majoritatea dintre noi, sau cel puțin eu spun spun unele lucruri, le spun pentru că am trecut prin ele, pentru că am o anumită experiență, cum cam toată lumea de aici are. Acum 2 luni, ce am zis? Am zis că nu este normal să mutăm după o lună de zile 2 persoane dintr-o poziție pe alta, adică nici nu aveau legătură cumva. Doamna secretar mi-a spus că avem un noroc, că știe și contabilitate. Nu cred că ar fi trebuit să vină un organism de stat să vă spună ce v-am spus și eu atunci, pentru că nu e normal. Nu e normal ca opoziție să o mutăm cum vrem noi. Adică asta ce însemna? Însemna că toată lumea aici se angajează legal, dar nu știe absolut nimic. Aparent legal. Deci, ce vreau să spun este,
în continuare, vă rog frumos, când mai spunem ceva, nu vă mai gândiți că o spunem doar din punct de vedere politic. O spunem pentru că avem o anumită experiență, unii dintre noi au lucrat și la stat și știm care e treaba, adică știm cum se fac lucrurile și picăm cumva foarte aiurea. Nu trebuie să ne luăm după angajați, că vor ei. Angajații vor multe, dar noi nu putem să ne luăm după ei. Nu știu ce a fost treaba. Ideea era să lucrăm cumva legal. Păi asta vă rog. Puteți să-mi explicați, dar pe viitor da, o să închid, da. Supun la vot punctul numărul 9. Cine este pentru? 17 voturi pentru. Punctul numărul 10. Proiect de hotărâre numărul 125 per 2025 privind vânzarea fără licitație publică a terenului situat în Tarlaua 47, parcela A, 268, lot 138, în suprafața de 504 metri pătrați, număr cadastral 41.376, fost 24.756, proprietate privată a Comunei Târgușorul Vechi, în favoarea proprietarului construcțiilor edificate pe acest teren inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe Primar. Întrebări? Supun la vot punctul numărul 10. Cine este pentru? 17 voturi pentru. Punctul numărul 11. Proiect de hotărâre numărul 126 per 2025 privind prelungirea valabilității planului urbanistic generat și regulamentului local de urbanism al Comunei Târgușorul Vechi, inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe Primar. Întrebări? Un termen de prelungire nu am văzut eu în acest proiect? Adică se prelungește cu o perioadă de cât? Până la intrarea în vigoare a noului plan urbanistic general, la care se lucrează și suntem în etapa de obținere a avizilor. Bun, asta odată. A doua, legat de nou plan urbanistic general, n-ar trebui să fie o consultare publică, să fie pus într-o dezbatere? Este pus că este început de acum 2 ani.
Și n-ar fi ok să avem și noi o discuție în Consiliul Local pe această temă? Pentru că în planul urbanistic general noi putem stabili niște zone de dezvoltare, de escavare, de gunoi, de diverse construcții. Și doar prin planul urbanistic general noi putem limita anumite lucruri cu care cetățenii nu sunt de acord. Păi bun, și va trebui să treacă cumva prin Consiliul Local, să-l aprobăm. Noi putem aduce amendamente, putem aduce modificări. Și asta înseamnă că până la forma finală noi putem avea o discuție pe tema asta. Exact ca și la buget, domnișoara Simona ne spune de fiecare dată, nu că nu e necesar dezbatere, ca să nu mai ajungem în ședința de Consiliul Local să ne certăm pe anumite teme, pe anumite cifre, cred că mai ok ar fi să discutăm înainte, domn primar, dar nu am putea să mai luăm 5 lei de aici să-i ducem în partea cealaltă și cred că același lucru ar fi și la PUG. Păi de ce să nu fie același lucru? Noi prin PUG delimităm anumite zone. Zona până aici este de construcție locuințe, zona de la construcție locuințe până în punctul Y este de activități industriale și exploatări de agregate, că asta ne dor cel mai tare, se fac în zona aceea. Nu, ajungem la un moment dat, exact ce mai discutam, să fim, nu insulă, peninsulă, că insula ar fi imposibil. Dar există posibilitatea să ajungem pe insulă. Păi nu e greu, domn primar, este solicitarea cetățenilor, îi deranjează partea asta de exploatare și atunci noi ar trebui să întrebăm și pe ei și să luăm o decizie aici. Dom'le, în zona asta facem exploatări de agregate. Nu mai facem oriunde așa. Să avem și noi o discuție, chiar dacă e în afara ședinței, adică venim în afara ședinței. Ok, să nu ne trezim atunci că trebuie să-l avem pe ordinea de zi, trebuie doar să-l aprobăm. Ok, măcar să ne-l prezinte și nouă, să ne dea forma, că probabil dumneavoastră i-ați dat niște idei, ce vreți să faceți. Ok, dar să ne dați și nouă măcar forma aia și după aceea să citim și după aceea să încercăm să avem o discuție. Doamnă, aici noi ne-am dorit să mutăm limita 500 de metri mai spre sat sau mai departe de sat. Sau... Ok, deci doamna secretar să ne dea și nouă documentația ce are ca și bază și ulterior să stabilim o întâlnire cu doamna care se ocupă. PUG, ăsta este PUG. Da, ok, mulțumesc. Supun la vot punctul numărul 11. Cine este pentru? 17 voturi pentru. Punctul numărul 12. Proiect de hotărâre numărul 127 per 2025 privind prelungirea mandatelor administrațiilor provizorii în cadrul Consiliului de Administrație al SC Ecoservicii Apă Canal Salubrizare Târgușorul Vechi, SRL, inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe, primar. Întrebări? La SCECO avem un administrator definitiv și de provizori. Deci, la cei de provizori, prelungim timp de 2 luni, că poate până atunci se finalizează procedura de selecție care este în curs pentru definitiv. Supun la vot punctul numărul 12. Cine este pentru? 17 voturi pentru. Punctul numărul 13. Proiect de hotărâre numărul 128 per 2025 privind desemnarea administratorilor
provizorii în cadrul Consiliului de Administrație al SC Servicii Comunale Târgușorul Vechi, SRL, inițiat de domnul Petre Eugen Gheorghe, primar. Întrebări? Supun la vot punctul numărul 13. Cine este pentru? 17 voturi pentru. Da, propunerea noastră a fost luată de pe lista scurtă, fiind avizat de ametiv și dosarul complet, tot pentru 2 luni. Da, pentru că am așteptat răspunsul la ametiv, nu, o să-l introduc direct în hotărârea de Consiliu, dacă avem aprobarea dumneavoastră. Da, pentru că la vremea aceea, da, o să vă comunicăm hotărârea. Supun la vot punctul numărul 13. Cine este pentru? 17 voturi pentru. Punctul numărul 14. Alte probleme. Cine se scrie la cuvânt? Domnul Alexe, domnul Virgil, domnul Patran, doamna Cristina. Vă dau cuvântul, domnul. Dau cuvântul domnului Virgil. Nu am mult de spus. Da, pentru domnul primar nu am foarte multe... Să nu fiți foarte obosit după mine și să nu faceți fața la ceilalți. Glumesc. Voiam să vă întreb, așa o estimă în timp, când vom avea apă și curent în noul cartier din Târgușorul Vechi, cel care s-a licitat anul trecut. Aveți o idee? Sau că am văzut că le avem în bugetate, dar... Asta e una. Doi, ca să le spun pe toate și răspundeți. A doua ar fi sala de sport de la Târgușorul Vechi, un subiect care mă doare. Eu credeam că toamna asta, iarna asta, facem și noi ceva la acoperiș. Nu s-a mai făcut nimic. Înțeleg că nu avem foarte mulți bani și avem decât 100.000 de lei, parcă, sau 1 milion. Nu, 1 milion, îmi cer scuze. 1 milion, dar dacă începem iar cu camerele acelea, iar să le dăm cu gleți, adică structura e importantă, să punem un acoperiș. Alea, încet, încet, se vor degrada. Dacă puteți să-mi spuneți cam când se va întâmpla treaba asta, e importantă pentru mine. Și al treilea nu are neapărat legătură cu noi, este vorba de întreruperile astea foarte dese de curent electric. Deja azi una, ieri una, altă una, cu 3 zile încă una, adică sunt absolut în fiecare zi. Mi-au mai spus și cetățeni, au pățit unele, fata mea, când vine la mine și lucrează în IT, adică nu poți să ai așa zi de zi. Eu, de exemplu, lunea următoare trebuie să dau un examen care costă niște bani. Dacă ăla mi-a picat și o secundă, s-a terminat. Trebuie să plătesc din nou. Adică avem vreo pârghie, putem să sesizăm pe cineva. Nu este normal. Adică mergem așa de ani de zi. Care-i cauza? Care-i cauza? Să ne spună, domnule, mai așteptați o jumătate de an, 1 an, 5. Sau nu putem face nimic. Deci știm și noi. Mulțumesc, asta e tot. Pentru apă în cartierul nou, am luat toate avizele, am proiectul, este acum la Cosmin pentru autorizație. Și este și extinderea de apă în Târgușorul Nou, inclusiv forajul și bazinul de apă. Cum a zis? Târgușorul Nou, scuze, cartierul nou. Deci e și bazinul și forajul. Sunt 2 lucrări separate. Eu zic că în primăvară, sigur. Da. Nu, că vindem un teren ceva și facem, ne? O rezolvăm. Referitor la sala de sport, în discuțiile avute cu antreprenorul, am înțeles că e o singură firmă care poate să execute tabla. A dat comandă, acum nu știu când o să fie gata. L-am sunat mereu, sunt băieți care studiază acolo. Da,
Florin a avut acolo niște contravântuiri care erau un proiect și a trebuit să le pună pe toate. I-am zis, băi, mai vină cu o echipă, cu ceva, că te miști încet. A zis că vine, acum nu știu ce să-i fac. Oricum, mi-a promis că la anul e gata 100%. Referitor la întreruperile de curent, să știți că e o discuție mai veche, am făcut și adresă către ei, răspunsul e ceva vag. Adică nu știu ce să fac. Am avut o perioadă, dacă nu mă înșel, acum un an sau acum 2 ani în Strejnic, am schimbat cablurile și am pus torsadat. Au zis că asta ar fi una din cauze, dar văd că e același lucru. Că ceea ce aveți în Târșor avem și în Strejnic. La primăria s-a oprit de 3 ori. Domnul Virgil, mai aveți întrebări? Nu? Dau cuvântul domnului Alex. Da, din problemele de la ședința trecută, pe strada Independenței s-a stupat acea gaură, s-a luat și din deșeurile acelea care erau în urma spărturii, a mai rămas ceva acolo, dacă mai ajung băieții prin zonă. Niște spărturi, da, asta vroiam să zic. A mai rămas ceva acolo, ar putea să mai ia, dacă mai trec prin zonă, nu e urgență, dar s-a reparat. Astăzi. Nu. Deci acum 2 zi, eu am notat aici, vreau să vă întreb de ea. Cum se intră la Pande? Așa e o groapă foarte mare. Acum 2 zile nu era astupată. Adică aia trebuia astupată cu balas, cu piatră, cu... Nu era, acum 2 zile nu era. Dacă era ieri... Deci dacă e băgat ieri, n-am trecut ieri. Monica, eu am spus, acum 2 zile nu era. A fost ploaia aia, dacă e băgat, e băgat. Deci n-am... Ok. Tot pe partea de iluminat, au mai rămas din cele pe care vi le-am dat data trecută. Cred că tot Independența este și aia, la Pufuilă. Emil probabil știe. Și revin cu iluminatul nou, cu iluminatul inteligent, cu remedierea problemelor. În Strejnic sunt 3. Da, eu știu de 3. Așa, și ați mai promis dumneavoastră partea de Stâncești. Că se rezolvă. De la ieșire până la stația de epurare. Ok, am vrut să pun la punctul 1 cu aprobarea procesului verbal. I-am transmis și doamnei secretar legat de înregistrarea ședințelor. Presupun că la ședința trecută, când nu s-a auzit, odată i-a fost și dumneai greu să facă procesul verbal. A doua,
Ședințele sunt șterse de pe Facebook după o anumită perioadă de timp, asta fiind politica companiei Meta, Facebook. În lege scrie că transparența sau, mă rog, cum îi spune doamne, caracterul public este dat de înregistrarea ședințelor. Adică cum noi ar trebui să avem pe site-ul primăriei, ar trebui să avem și înregistrările acestea. Am văzut la alte primării și am dat o idee, doamnei secretar, pagină de YouTube. Ok. Noroiul din zona fermă, din zona balastierelor. Oamenii se plâng în continuare, acum 2 zile a fost o problemă. Nu neapărat, că sunt mai mulți oameni. Da. Nu. De la cei de la balastieră v-am spus și am văzut că s-a rezolvat, nu mai opresc pe partea carosabilă. În mare parte. Da. Și am înțeles-o, ideea e că se pare că s-a rezolvat. Da. N-a venit nimeni în ședința locală să se plângă. Vreau să mai discutăm la alte probleme situația financiară legată de baza sportivă. Am primit într-un final, înaintea ședinței trecute, situația de la doamna contabil. Și nu arată foarte bine și probabil colegii nu știu. Avem cheltuieli cu utilitățile aproximativ 90.000, adică aproximativ 1 miliard și cu întreținerea, și cheltuieli salariale 240.000 pe 2025, nefiind încheiat anul. Eu sunt de acord cu dumneavoastră, dar ei acolo își desfășoară activitatea. Noi, doamna contabil, noi vorbim de veniturile comunei. Domnul primar vine și întinde mâna la noi și zice: ajutați-mă, haideți să facem rost de bani, că nu am bani pentru proiecte. Din moment ce am venit să astupăm o gaură cu adăpostul de câini, da? Eu vă prezint și situația asta. Cheltuielile salariale cu muncitorii de la baza sportivă sunt de 240.000, 238.000 până în luna septembrie, că așa mi-ați dat situația, și cheltuielile cu curent, gaze și întreținere 90.000. Deci în total vreo 300 și ceva de mii. Veniturile sunt 60.000. Adică de 5 ori mai puțin, mai bine de 5 ori. Mie mi se pare că este o gaură imensă în care noi băgăm bani. Eu am avut o discuție și cu doamna contabil și mi-a spus: păi da, dar e baza noastră sportivă și... Păi la ce ne ajută? La ce ne ajută? Să o vindem. Păi n-am avut-o, am făcut... Păi nu vorbim de aceleași cheltuieli. Nu vorbim de aceleași cheltuieli. Bun, haideți să facem un fel următor. Haideți să o dăm în administrare, cuiva cum dăm și adăpostul de câini. Este a noastră, la fel spunem, cluburile, echipele de pe raza comunei Târșoru Vechi, evenimente organizate de Comuna Târșoru Vechi, avem gratuit pe baza sportivă, dar să o administreze un particular. Mănăloiul SRL cu Alexe particular o administrează, să facă profit, să ne dea, nu știu, 3 lei, măcar să scăpăm de gaură, de cheltuială. Adică și dacă ne dă 3 lei, noi economisim. Domnul Alexe, au trecut cele 5 minute, dar încercați să finalizați. După regulament. Ok. Îi punem să facă altceva, doamna Simona.
Îi punem să facă altceva. Păi noi îi ținem blocați acolo, nu înțelegeți că noi îi ținem blocați doar pe baza sportivă? Noi îi ținem blocați doar pe baza sportivă. Păi dacă îi ținem doar acolo, eu am mai întrebat și în alte ședințe. Ce administrează domnul Cristi Constantin? Spuneți-mi i-am dat ceva în administrare? Care? Nu trebuia să-i dăm, dar nu trebuia să-i dăm niște clădiri? Când spui patrimoniu și le-am predat, cumva, adică avem o... Din punctul meu de vedere, eu nu-l văd decât atât. Ori într-un birou la primărie, ori la baza sportivă, ori pe drum. Eu am fost și la centru medical. Bună ziua. Vă rog eu frumos, aveți cerere la făcut la primărie 48 de ore, vă rog frumos. Băi, lasă ce faci? Vă rog frumos. Că el e bun. Nu dă el. Vă rog, ieșiți afară. Băi, tu ai miținul, Vă rog eu frumos. Cine am înțeles? Vă rog eu frumos. nu scrie mie nevastă ta. Nu scrie nevastă ta Vă mie. rog frumos. Băi, mă grăbesc că două fost. Vă rog frumos. Ce mă rogi frumos? Vă rog frumos. Băi, când ai miținul meu și te-a sunat la ore, ce ai zis? Nu ce căurăm. Te rog frumos, ia măsuri că am miținul meu și mă și nu. Da, meu. Da. Da, probabil. Nu i-a spus că le-a pus degeaba pe la acolo. Păi nu trebuie să dai de... Eram sigur că e degeaba. Că... Da. Stai să termin. Da, ce vroiam să spun, așa cum v-am zis și data trecută, legat de bunurile comune, de greder, de autocar, de mașina de gunoi, haideți să le facem bani. Haideți inclusiv baza sportivă să căutăm pe cine, nu știu, eu dăm echipei Petrolul, dacă tot joacă pe ea, să o administreze și să ne dea și nouă un timp. Nu, am dat un exemplu. Nu. În administrare și noi... Păi domn primar, de câte ori intrăm noi pe baza sportivă? Păi... Păi domn primar, nu v-ați luptat dumneavoastră, au cumpărat-o cetățenii, pentru că noi am făcut un credit pe care le-au plătit cetățenii. Dumneavoastră doar ați avut o dorință. Ați avut o dorință, păi asta am spus. V-ați dorit să o... Corect, sunt de acord cu dumneavoastră, dar... Nu prea e al cetățenilor de moment ce e o gaură. Da, mă rog. Și ultima problemă legat de situația apărută pe Facebook, YouTube, legat de comportamentul angajaților, ce aveți dumneavoastră de spus. Adică inclusiv injuriile, inclusiv gestul domnului Drăgan, care nu mi s-a părut corespunzător. Da, este și pe YouTube cu domnul Geană, care a venit, s-a plimbat cu
unul din polițiștii locali pe stradă, a înjurat domnul Geană, nu știu dacă a înjurat. Eu am auzit doar din partea altcuiva. Un cuvânt urât. Nu, eu vreau să spun altceva. Imaginea noastră ca și comună, ca și primărie, are de suferit, asta vreau să spun. Adică cred că ar trebui să iasă cineva, nu știu, șeful poliției locale, dumneavoastră sau viceprimarul să spună: dom'le, ce căutați, ce vă doriți de la noi? Ok, câte întrebări aveți? 10, vă răspund. Nu să stăm să umilească pe doamna contabil, pe domnișoara contabil, pe doamna secretar, poate, pe doamna Dorina, pe... Poftim? Păi, ideea... Domnul Alex, stingeți dumneavoastră. Nu vreau... Adică, dânsul nu contează ce vrei să-i spui, nu te lasă să vorbești și să duci spre, știți că sunteți buni, că aveți grup, nu vreți să-i Depinde cu cine vorbește, cu domnul Alex. Păi eu vorbesc ce vorbesc, ce-a vorbit cu mine. Domnul Alex, stingeți dumneavoastră butonul. Îi dau cuvântul domnului Mihăiță. Da, mulțumesc. Intervin pe această temă. Da, sunt unul dintre pățiți, așa că domnule George, cu părere de rău. O oră jumătate am stat de vorbă, am încercat să discut cu domnul respectiv Geană, sau cum mi se spune, așa. Omul este pus să facă rele și dumneavoastră sunteți conștient de asta. Știți destul de bine despre ce vorbesc. Nu ai cu cine te înțelegi, el este pus să te facă în așa fel să ajungi să-i vorbești urât. Să te enerveze, te duce într-o stare. Într-o oră jumate de discuții, de contradicții, am încercat pe cât posibil să-i vorbim cât mai frumos, nu ai cu cine. Un singur cuvânt, dacă l-ai spus greșit, începe și te amenință, îți vorbește foarte. Avem înregistrări. Deci dacă dumneavoastră ați văzut niște înregistrări, 2 secunde, domn primar, dacă dumneavoastră ați văzut niște înregistrări pe YouTube, Facebook sau pe altă pagină, să știți că eu le-am exact așa cum au fost. Una să faci o filmare editată, uitați-vă la Poliția Națională. Păi dumneavoastră, cât credeți, cât să mai îndure oamenii atâta nesimțire? Te duce într-o stare în care nu ai ce să-i faci. Omul ăsta, nu vă supărați, dar omul ăsta, nu numai, o să mai avem parte și de alții, știm și de unde ați venit, știm. Omul ăsta este făcut să facă rele, el e plătit pentru asta. Am înțeles, știu despre cine, dumneavoastră nu ați văzut discuția dinainte, legat de persoana care spuneți că înjură. Cât să-i facă față, domnul Alexe? Cât, domnul Alexe? Dumneavoastră nu ați văzut ce a fost și separat discuții. Vi le arăt eu, vă arăt eu și... Eu vă arăt și filmările de la biserică care el nu știa că e filmat. Și să vedeți acolo cum se schimbă situația. Da, nu. Te duce într-o stare de nu. Dar noi discutasem și cumva ai fost de acord acum câteva luni de polițiști din față. Ok, da, am discutat. Deci băiatul de la poliția locală nu este nici nesimțit, nu este nici jegos, nu este nici prost, nici bă polițaiule, bă jegule, bă... Nu e... Ok, o greșeală că l-am plantat noi acolo și... Da. Asta ar fi trebuit. Deci cât să permiți așa ceva? Domnul Alexe, haideți să punem și filmările să vedem exact. Este adevărat? Da. Nu este adevărat. Personalul poliției locale este format din funcționari publici și personal contractual.
personalul contractual are atribuții de bază. Persoana pe care dânsul a filmat-o era chiar personal contractual. În al doilea rând, uniforma de care tot râgea și spunea este perfect legală. Nu este nicio diferență între uniforma polițistului local ca funcționar public și cel contractual în afară de tresă. Este legală. Are dreptul să conducă mașina autospecială a poliției, ambele categorii de personal. Asta nu lămurit, asta vrea să lămurit. De acord, cetățeanul ăla nu știe. Dar mai avem unii au habar, dar alții nu știu. Ce spune acest... Marius, de asta am pus întrebarea și acum am lămurit-o, pentru că cetățenii puneau diverse întrebări și au diverse comentarii. Mai e o speță. El face niște afirmații care spune că n-ai voie să dai amendă, că nu știu ce, că concordezi... Dar eu vă întreb altceva. Dacă este adevărat, nu putem face graficul, adică să nu se întâmple ca în ziua aia, doi care nu au voie să dea sancțiuni. Doi pe aceeași tură care nu au voie să dea sancțiuni. Adică punem unul contractual și unul care are dreptul să dea sancțiuni. În principal așa a fost structurat, așa a fost și compartimentarea, să nu fie personalul contractual singur. Dar apar și situații în care ori sunt în concediu, ori probabil și medicale sau alte probleme și ajunge și la... Da, și de turele de noapte, mai se ajunge și la situația în care ori este singur, ori sunt doi contractuali. Se mai ajunge, dar... Da, eu vă întreb iarăși la alte chestii. Poate facem circulație, poate vin iarăși ăștia cu camioane. Dacă ai doi pe aceeași tură, nu poți să oprești niciun camion. Nu fac circulație când sunt doi contractuali. Dacă e un contractual, pleacă cu șeful, cu coordonatorul, cu mădălina. Da, da, nu pleacă. Da, dar nu pleacă. Sigur e Mădălină în Nu fiecare pleacă, zi. da. Deci e Mădălină în fiecare Ziua zi. aia nu știu, era birou închis, s-a închis în birou, ori nu era. Nu lasă să pleacă pe geană ăla. Ăla la biserică, era mormântare acolo. Nu-i rușine dacă mă dădea de mine acolo, băgam în coștiul ăla. Dă-l dracu de băi geană ăla. Și bine să facă aici în sală. Da, domnul Bejan, noroc că n-a dat peste dumneavoastră, a dat peste mine. Bun, ideea este în felul următor. Acest personaj, nu știu, are un tupeu fantastic. Chiar atunci la biserică a sunat la 112 să spună că este hărțuit și că este amenințat de nu știu ce persoane, având în vedere că eram singur cu el acolo în pangar. Nu l-a deranjat nimeni, chiar i-am vorbit destul de frumos, doar să vină poliția, ca 112 să apeleze, să vină Poliția Națională, ca la rândul lui să ia pe ăștia la mișto. Asta a fost subiectul și la un moment dat o să vină timpul în care, din respect, vă spun, da, din respect pentru anumite persoane, nu vreau să dau un nume, din respect, nu am postat și nu am arătat clipul, cu toate că a apărut clipul, dar în altă parte, așa, dar nu. Haideți să vorbim de cu tot o altă persoană, poate să vină oricine, dacă mai discutăm de acest specimen. Gata? Eu vreau să întreb de serviciile cu drona. Am văzut că am achiziționat de 50.000 de euro niște servicii cu drona. Se vor măsura din nou terenurile sau pentru ce le-am achiziționat? Casele se vor măsura? Și achiziționa cu tot cu sistemul informatic sau... sistemul informatic îl aveți. O constatare. Și asta când se va întâmpla? Am înțeles, să vor... Dacă nu au documente justificative. Își face din nou. Pentru diferență. Primăria
pentru ce... Diferența... Domnul Mănăloi. Am și eu o întrebare aici, domn primar. Dacă actele vechi ale casei figurează 100 de metri construiți, făcuți, și moștenitor, fiind acum bunicul sau străbunicul, s-a extins. Și acum a ieșit la dronă sau la măsurător, a ieșit 200 de metri. De aici încolo și din urmă ceva? Am înțeles că nici taxă nu se percepe pentru intrarea în legalitate. Deci mă duc să scot un document care necesită măsurătoarea locuinței, care o am acum. Hai să dăm în mine. Și acum îmi găsesc 200 de metri în loc de 100, care am actele vechi. Și nu poate să-mi dea, că am înțeles că trebuie să plătim din spate vreo 5 ani, nu știu cum. Da, e așa. Deci dacă dumneavoastră construcția casei este declarată că ați făcut-o în 2000, Ok. da? Și dumneavoastră acum noi constatăm că aveți în loc de 100-200, așa spune în lege, se impune cu 5 ani în urmă. Da, lege. Păi scrie codul fiscal. În proces și căretă se fac Câți ani în urmă? 5 ani. 5 ani? Maxim 5 ani. Adică Ok. dacă aveți de 20 la casă, tot 5 Ok. ani se poate cu ea. Dacă eu moștenesc o casă și tata a decedat acum 2 ani, cum îi cerem bani lui? Eu nu moștenesc cu acte, momentan. Păi asta mi s-a zis, că zice, domnule, eu, da, în fine, mulțumesc. Ce știam eu de deosebire pe care am auzit-o, cred că a fost cazul cu dezvoltarea de bani de stat, care a zis că dacă nu ai acte și se descoperă, ți le trece la rol 200 de metri și nu-ți mai cere intrarea în legalitate, nu mai plătești autorizație să construiești. Altă discuție. Da, că vă descoper acum, că n-a fost declarată casa, da? Dar dacă dumneavoastră ați adus o casă și casa aia știi că o aveți așa de 10 ani, da? Și nu la măsurător, în loc de 50 de metri se constată 100, se impune cu 5 ani în urmă cei 50 de metri, diferența. Dacă în cazul în care n-ați avut casa declarată deloc și în urma că sunt acum situații, deci sunt situații în care în urma cadastrului general care se face, se constată că aveți casă, dar n-ați avut o declarare la impozit. Aceea se impozitează cu anul următor, pentru că s-a făcut cadastrul general. Sunt situații, scuzați, că Vă rog, domnul Hriță. Bun, acum vin și eu cu o întrebare. Dacă mie mi s-a măsurat casa, da? Și la cadastru acum. Și eu am casa mansardată pe 170 de metri pătrați și mie mi-apare acum casă cu etaj? Nu este, nu este același. Clădirile mansardate sunt impozitate. Păi am dat documentația. Tocmai că am trimis documentația, scrie clar, casă mansardă, scrie amprentă, scrie metraj și mi-a ieșit altceva acum. Păi bun. Și drona care măsoară, care cum? Ok, deci... Și ce logică ar mai avea recepția casei acum? La ce să mai face recepție? Aveți autorizație în momentul ăsta care nu este recepționată și aveți tabulată casa, autorizația aceea nu este încheiată, nu e procesul de documentație. Și sfătuiesc toată lumea care are și zice că are casa și nu mai face, pentru că la un moment dat, în an 2-5, când o să aveți documentele au continuitate. Și eu, când faceți o văzare sau nu știu de orice, notam, o să vă ceară documentele care au stat în spate. Nu ia decât extrasul de carte funcțională. Asta e. Toată lumea ce ia casa, la ce mai trebuie să mai fac recepția casei?
mai târziu. Acum, da, faceți dovada care este casa. Dar casa aceea nu are documente în spate. Și e posibil să aveți o surpriză. Aveți una în documente și una în măsurătoare. Doamna Iancu? Domnul Mănăloiu. Vă dau cuvântul, doamna Cristina. Deci mi-au epuizat colegii mei mare parte din subiect. Mai am o Vorbesc singură mult. întrebare. Colegii noastre. Pe străzile pe care se lucrează la canalizare, după ploi s-au lăsat șanțurile acelea și ar fi nevoie de pietriș, domnule primar, și în special, din ce am înțeles, pe strada Libertății este problema asta, pe unde trece autobuzul. Pe strada Libertății a lucrat firma Alcons, am vorbit cu ei astăzi, nu sunt astăzi aici, mâine dimineață la prima oră asta o să facă pe strada Libertății. Referitor la celelalte străzi, oamenii trebuie să înțeleagă că asta înseamnă canalizarea, canalizarea creează disconfort, o să facem tot posibilul ca acesta să fie cât mai mic. Toți cei care m-au sunat, am trimis, de multe ori am trimis și băieții de la noi de la SRL să mai pună câte ceva piatră, dar datorită ploilor el se compactează și se lasă. Indiferent cât punem. 2 ani nici nu le-am voie să asfalteze imediat. La primăvară o să fie asfaltarea reparațiilor, să fie la primăvară, pentru că dacă le asfaltăm acum, o să lase și dacă le asfalt. Știm ce am pățit cu traversările la apă, la gaze și la alte chestii. E cea mai bună compactare naturală. Declar ședința închisă. O seară frumoasă.